Avantajele României în domeniul turismului cinegetic sunt aceleași, indiferent dacă facem din el o industrie pentru oamenii din clasa mijlocie sau dacă rămâne doar apanajul oamenilor foarte bogați. 85% dintre cerbii ce vor fi vânați anul acesta în pădurile din județul Suceava vor reveni vânătorilor străini. Aceștia provin din țări cu tradiție în vânătoare, precum Germania, Austria, Cehia, Spania și Slovacia. Cerbul, ca și specie, constituie cea mai importantă, cel mai important vânat din pădurile Bucovinei, pe lângă carnivorile mari, este o specie care emblematică pentru județul Suceava. An de an se recoltează un număr de exemplare care sunt aprobate prin cotă de către minister. Obligația este de a respecta această cotă și de a o realiza. Pentru toamna 2016 avem de recoltat un număr de 43 de exemplare de cerb carpatin, din care 21 sunt pentru trofeu și 22 pentru selecție. Avem solicitări la momentul de față, toate exemplarele sunt contractate, putem spune. Solicitările vin în special din partea vânătorilor străini. Circa 90%, 95% sunt solicitate de către vânători străini care vin fie prin firme comisionare, de regulă, sau în câteva cazuri și prin vin și vânători individuali străini. Așteptăm acești vânători. Ei vor sosi în special din Germania, Austria, Spania, dar și din Cehia, Slovacia. Vânătorii români recoltează cam 5% din numărul de exemplare alocate, poate și datorită prețurilor care sunt destul de ridicate, dar avem solicitări și din partea vânătorilor români. România e căutată deoarece are efective foarte valoroase din punct de vedere genetic și ca număr de exemplare la majoritatea speciilor. Cu toate acestea, turismul de vânătoare nu se regăsește în strategia de brand turistic a României și nici la nivelul Ministerului Mediului și Schimbărilor Climatice nu există o strategie cu privire la acest domeniu. Astfel, potrivit Departamentului pentru Ape, Păduri și Piscicultură din cadrul Ministerului citat, toate inițiativele legate de turismul de vânătoare sunt apanajul exclusiv al operatorilor din silvicultură. În spatele unui trofeu remarcabil se află multă muncă. Paznicii de vânătoare sunt mereu pe fondurile de vânătoare pentru a monitoriza și identifica vânatul, cu treieră pădurile îngrijind de punctele de hrănire a animalelor sălbatice. Cele mai accesibile astfel de locuri sunt la ore distanță, în inima vegetației forestiere. Drumeția prin pădure, de la locul unde te lasă mașina și până la un punct de hrană, este o reală plăcere, chiar și pentru turiștii leneși, care preferă peisajele urbane sofisticate. În aerul tare și rece, brazii drepți care țâșnesc dintr-un strat subțire de zăpadă sau dintr-un petec de iarbă sunt ca o cortină ce se ridică de la colț treptat pe măsură ce urci. Poteca străbate făgașe de izvoare și intersectează urme de urs, de mistreț și de căprior. Mihai Melinte, șeful biroului vânătoare din cadrul Direcției Silvice Suceava, a anunțat printr-un comunicat de presă că la data de 15 iulie, anul curent, cota de recolte la specia cerb comun mascul, cunoscutul cerb carpatin, aprobată prin Ordinul Ministerului Mediului, Apelor și Pădurilor, numărul 954 din data 19 mai 2016, aferentă Direcției Silvice Suceava, a fost integral contractată, existând solicitări pentru toate cele 43 de exemplare ce urmează a fi vânate, din care 21 pentru trofeu și 22 pentru selecție. În ceea ce privește cerbul comun, prețurile pleacă de undeva de la 1.500 de euro. Pot ajunge în jur de 5.000-6.000 de euro, funcție de calitatea trofeului, de greutatea acestuia, de punctaj în ultimă instanță. Aceste valori se calculează după ce se recoltează piesa respectivă, se detașează capul cu trofeu, se fierbe craniu, capul în sine, se curăță craniu și la 24 de ore după ce s-a scat, s-a zvântat, se fac măsurătorile de rigoare ale prăjinilor, ale, în ceea ce privește lungimi, grosimi, raze, perlaj. Este o formulă cu care se utilizează pentru acest punctaj și, bineînțeles, elementul de bază, greutatea acestui trofeu cu maxilarul inferior și superior.
Ele sunt, prețurile variază, vă spuneam, de la un exemplar la altul, deci el se pregătește întâi, se evaluează și după care aflăm prețul. Vânătorul, în cazul vânătorilor individuali care vin în nume propriu, plătesc direct la direcția silvică, cei care vin prin firme comisionare, cu care avem contracte bine stabilite, plătesc la firmele comisionare și acestea virează banii direcției silvice. În afară de cierb, una din cele mai importante specii care o recoltăm, sunt și alte specii de valoare mai mică, cum ar fi mistrețul, cum ar fi căpriorul. De asemenea, recoltăm un număr limitat de exemplare de carnivore mari, urmarea pagubilor produse asupra animalelor domestice pe raza județului. Deci toate acestea, specii de vânat, da, care se recoltează în cursul unui an de zile, atrag venituri la direcția silvică de în jur de 100-110.000 de euro. Pe an, da. 110.000 de euro. La care se mai adaugă 30.000 de lei încasat de la vânătorii români. Deci cam 110.000 de euro de la vânătorii străini și cam 30.000 de lei de la vânătorii români, care recoltează și ei ceva cerb, dar în special mistreți și căpriori. Perioada optimă este începând cu 20 septembrie. Din ceea ce cunosc, începând de 18 septembrie, avem deja vânători străini veniți. Și perioada va continua în jur de 10 octombrie, în jur de 10 octombrie, după care vom face un mic bilanț să vedem câte piese au mai rămas. Numărul total de exemplare de cerb ce urmează a fi vânate pentru 85% există solicitări din partea vânătorilor străini ce vor veni prin firmele comisionare tradiționale sau vânători individuali. Restul de 15% reprezintă solicitări din partea vânătorilor români prin firme comisionare sau individuali. Vânătorii străini provin din țări cu tradiție în vânătoare, respectiv Germania, Austria, Cehia, Spania și Slovacia. Silvicultorul sucevean a arătat că perioada optimă de vânătoare la cerb este între 20 septembrie și 10 octombrie. Primii vânători din Austria urmând a sosi pe data de 17 septembrie 2016, în cazul ocoalelor silvice din bazinul hidrografic al Bistriței, unde sunt și cele mai multe solicitări, eșalonarea vânătorilor se va face în două tranșe, acordându-se prioritate celor sosiți prin firme comisionare pe bază de contract încheiat cu RNP Romsilva, după care vor fi primiți vânătorii individuali. Direcția silvică Suceava asigură asistența tehnică de specialitate prin personalul silvic cu atribuțiuni de vânătoare din cadrul ocoalelor, cât și servicii de cazare și masă în cabanele de vânătoare incluse în sistemul silvoturistic. Fără o strategie națională sau măcar o viziune unitară de dezvoltare, vânătoarea rămâne un trofeu turistic la care au acces doar cei inițiați. Mama Natură a avut însă grijă ca turiștii care vin să vâneze în România să plece mulțumiți. Tarifele de vânătoare ar putea acoperi costurile dacă turismul de vânătoare ar fi o industrie veritabilă în România. De exemplu, un cerb împușcat costă de la 1500 de euro în sus, o capră neagră pornește de la 1500 și 2000, iar un mistreț de la 300 de euro. Însă turismul cinegetic în România este doar o poveste vânătorească.